așteaptă tot să audă cioc, cioc, cioc. Hei, zurgălăi, zurgălăi, vrei să-i zurgălai? Se aude prin câmpii, peste munți și băi. Hei, vine iar și la noi, moșul bun și blând. Să cântăm, să dansăm pentru Moș Crăciun. Mergem. Iată s-a vorbit darul pentru toți, tot ce ne-am dorit. Anul viitor iarăși va veni, dar până atunci tare mult va fi. Hei, zurgălăi, zurgălăi, vesel zurgălăi, se audă prin câmpii, peste munți și băi. Hei, vine iar și la noi moșul bun și blând. Să cântăm, să dansăm pentru Moș Crăciun. Așa, aducem copăței. Încet, nu aleargă nimeni. Ne așezăm pe scaun. Ne așezăm pe scaun. Așezăm pe scaun. Puniu, te așezi pe scaun. Alexa, sădiți. Așa. Ne așezăm pe scaun. Ne așezăm pe scaun. Te duci, te așezi. Așa, te duci, te așezi pe meu. În pui. Te duci, te așezi. Păsărele nus, de ce cade puf de sus? Nu e puf comoara mea. Iarna cerne puf de nea. Dăm mânuțele și ne ridicăm. Ne ridicăm. Ne ridicăm și dăm mânuțele. Așa arătăm. Îmi bate. Măi copile, unde ești? Ieși afară, că-i duc loc. Dacă nu vii eu, mă duc. La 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 la, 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 la la la. Ne rotim. Ușoricel și cer, într-o linie se aștept. Unde săniuțele? Unde-s mărușețele? Așa, la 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 la, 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 la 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 la. Ne rotim. Un foc de mea ușor mi s-a pus pe obrăjor și încet îl mi-așut. Iar apoi el s-a topit.
v-am împodobit brăduțul? Da? Dar noi vrem cadouri. Trebuie să vină undeva moșul să ne ducă cadourile, da? Haideți! Ce trebuie să facem noi? Să împodobim brăduțul! Așa! Ia să văd cine-i. Haideți, Ribișor! Așa, Mămuța! Hai toți împodobim brăduțul! Ce nu vreți să nu? Vine moșul la toți! Unde punem steaua? Sus, Daviduțu, sus! Așa, da. Așa! Hai, Fabian! Așa, bravo! Găruța, hai să împodobim brăduțul. Făcuța! Hai, Făcuța, vin și ajută. Da, pune-l aici, pune-l aici. Pune-l aici. Daniel! Alexandrin! Alexandrin! Hai să-l punem aici. Haideți să împodobim. Gata. Bravo! Nu uita! Așa, dacă cadourile tot nu sunt. Bravo! Bravo! Ne așezăm pe scăunie. Ne așezăm pe scăunie și așteptăm pe cine? Pe Moș Crăciun? Ne așezăm pe scăunele. Ne așezăm pe scăunele. Și nu vede drumul bine. Ce trebuie noi să facem, Robert? Să iluminăm calea, da? Iluminăm calea lui Moș Crăciun? Da. Atunci, băieți, ești la nas. Felinarele le aprindem ca să iluminăm calea lui Moș Crăciun să vină la noi. Sus! Sus, felinarul, sus! Punem jos felinarul. Așa, жирки, рябушки, гномики в избушке танцевать любили, хоровод водили. Хлоп, хлоп, тра-та-та, пляшут гномики с утра. Хлоп, Фабиан, тра-та-та, ах, как пляска хороша. Филинару sus, не робим. Филинару sus. Надевали крошки, яркие сапожки, коробочком зачали, дружно подпевали. Хлоп-хлоп, тра-та-та, пляшут гномики с утра. Хлоп-хлоп, тра-та-та, ах, как пляска хороша. Вот вина, не робим. Распунем жёстко Гномы приседали, весело плясали. Эх, еще немножко, потанцуют ножки. Хлоп, тра-та-та, пляшут гномики с утра. Хлоп, тра-та-та, ах, как пляска хороша. Вот Филинару, не робим. Максим. Ce facem noi? Să-l așteptăm? Să-l strigăm? Sau să vă mai spun o poveste? Poveste, da? Haideți, veniți toți aici la mine. Așa. Nu lăsăm. Alexandrin, te uiți la noi. Întoarce așa. Așa stai jos. Ascultați, Crăciunițe, ce-am aflat, Moș Crăciun anul ăsta s-a schimbat. E treabă și ești s-a cumplit, le poate să ridice și că
daruri? Nu mai decât, Am mă. adus și daruri, dar mai întâi ce facem? Îl luăm pe Moș Crăciun la dans! Anul nou ne vine la mulți ani și ne pare bine la mulți ani. Anul nou ne vine la mulți ani și ne pare bine la mulți ani. Anul nou, că să ne cântăm. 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 Anul nou ne place la mulți ani, fie pâine place la mulți ani. Anul nou ne place la mulți ani, fie pâine place la mulți ani. Anul nou, că să ne cântăm. Anul nou, că să ne dansăm. Anul nou, că să ne cântăm. Anul nou, că să ne dansăm. Așa, bravo! Alexandre, azi e sărbătoare. E sărbătoare și în grădinița noastră. Primiți cu dăruire pacea și lumină. Dăruiți prosperitatea acestui an și primiți și lăsați sufletul larg deschis pentru ceea ce vi se pregătește în noul an. Grupa Buburuțele vă dorește un an nou cât mai fericit și împlinit. La mulți ani! Bravo! Și acum ce facem noi? Căutăm cadourile. Da? Unde sunt cadourile? Moș Crăciun, ne lăsați cadourile să vedem. Cumpărați în cadouri. Ia uite, după scăunele sunt cadouri. Sunt cadouri. Moș Crăciun are cadouri, dacă am fost bravo. Așa. Hai, trecem înapoi. Așa, mergem în grupă să-l conducem, să-i arătăm și bradul nostru și să luăm cadourile. Așa. Haideți să ne uităm la noi super. Moș Crăciun! Este cadou! Unde e cadou? La moș! Frumos, vă dăm cadou aici la mine. Алиска, иди подарок тебе тебе даст. Иди. Может, dau la toți, așteptați. Как ты? Да? Хайди, Кирилл, иди сюда. Кирюша, иди сюда. Данька, вину паче. Hai, vino pace. Fabian, vino pace. Hai, făcuța, Otilia. Otilia, vino pace. Care a luat? De la o parte, așa, nu? Da, cadou, da. Hai, ține-l tu, ține-l tu. Ține-l tu. Hai, du-te. Hai, Otilia. Am, veniți să faci. Nu deschide gura. Nu deschide. Hai, Miluța, du-te. Țin. Cine a luat? Te dăm la o parte, Maxim. Hai. Așa. Hai, dă-te la o parte, Alexandru. Așa. Gloria. Da, mai avem aici doi. Hai, Amelia, treci la moșul. Hop. Na, ține.
Victoraș, vino încoace. Hai, du-te la moș, aici cadou. Țin. Victora aici, de la ora. Așa-i? Da, țin. Încă cine? Victor.